Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire în 3 variante de răspuns. Pentru persoanele care sunt singure sau pentru persoanele care își doresc să cunoască pe cineva. Deci citirea este valabilă și pentru cei care vă aflați într-o relație și vă gândiți serios să ieșiți din ea sau vă gândiți serios dacă poate apărea cineva nou la orizont. O să vă rog să alegeți intuitiv. Puteți să alegeți mai multe variante dacă voi simțiți nevoia. Aveți așa, numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz, numărul 3, piatra verde. Sper că ați ales. Dacă sunteți indeciși între două numere, le puteți alege pe amândouă și haideți să vedem ce se întâmplă pentru cei singuri sau pentru cei care doresc să cunoască pe cineva. Bine ați venit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem pentru voi dacă apare o persoană nouă și cum anume ar putea să apară. Wow, aici deja a ieșit cartea sufletului pereche. Pentru unii poate încă mai aveți sufletul la o relație din trecut, o relație în care a fost o iubire pură. În alte cazuri e ca și cum deja a apărut acest suflet pereche, deja este în viața voastră. Văd aici o persoană foarte iubitoare, foarte blândă, o persoană care oferă multă iubire, poate arăta cumva mai plinuț sau mai plinuță. E o persoană căreia îi place luxul, o persoană care se respectă mult. Și văd că voi aici aveți ocazia să cunoașteți o astfel de persoană. Văd că și voi sunteți foarte sensibili de felul vostru și parcă aveți nevoie atât de siguranță emoțională cât și de siguranță materială. Parcă această persoană trebuie să fie și ea cumva din punct de vedere profesional, adică să aibă un loc de muncă, să aibă o sursă de venit, da? Adică pentru voi văd că este important și acest aspect și e normal să fie așa, e perfect normal. Da, problema este aici că voi nu prea comunicați, nu prea sunteți deschiși la lucruri noi. Sfatul este să încercați să vă ascultați mai mult intuiția și să vă deschideți mult mai mult spre zona spirituală, pentru că v-ar putea ajuta să vă vindecați anumite elemente. Ia uitați ce apăsare simțiți aici unii dintre voi. Alții simt că sunteți foarte concentrați pe zona profesională și parcă nu aveți timp de viața personală, parcă v-ați trezit deodată și nu vă dați seama cum anume s-a ajuns aici. Ia să vedem noi. Wow! Parcă este cineva în jurul vostru sau e cineva care vă privește, dar parcă vouă ori nu vă place, ori nu comunicați, ori din punct de vedere rațional nu prea este ceea ce vă trebuie vouă. Este o persoană foarte plină de viață, care știe bine să negocieze, să-și urmărească scopul. Alții văd că sunteți puși pe distracție, sunteți puși pe a trăi lucrurile din plin. O relație mai ascunsă, văd aici, care poate începe undeva la o vreme de seară, la o petrecere sau la o întâlnire. Deci încercați să socializați, să ieșiți din casă, faceți-vă drum, găsiți modalități de a ieși în lume, de a comunica, de a socializa aici. Pentru că dacă faceți acest lucru, aveți foarte mari șanse. Dacă nu și stați închiși în continuare în carapace, nu văd șanse momentan. Da? Eu vă spun cum anume puteți să faceți, voi cum considerați. Aici văd că în unele cazuri puteți avea o discuție cu această persoană pe care o puteți cunoaște, cumva mai în contradictoriu, mai aprinsă, dar care să fie clarificatoare, ca și cum vă impuneți din prima în această poveste. Oricum voi aveți șanse să cunoașteți pe cineva și o să vină foarte rapid către voi.
În schimb, repet, ține foarte mult de voi să fiți deschiși, să comunicați, să vă ascultați puțin intuiția, să mai lăsați rațiunea jos și să vă mai ascultați puțin și sufletul. Asta ar fi foarte important pentru cei de la numărul 1. Să fiți deschiși la ceea ce apare către voi. Pentru că, ia uitați, este ceva cu totul și cu totul special. Posibil ca la un drum să cunoașteți pe cineva, așa cum v-am spus, deci faceți drumuri. Unii poate chiar ați mai întrebat prin zona aceasta spirituală, referitor la ideea aceasta, cum că sunteți singuri. Dar, repet, sfatul este acesta. Și să nu mai cântăriți atât de mult lucrurile aici. E bine că vă respectați, e bine că știți ce vreți, dar încercați să acceptați și defectele, da, celelalte persoane. Încercați să acceptați așa ceva. Parcă voi vă bucurați, dar parcă sunteți persoane care nu prea exteriorizați, da, tot ce ține de emoțiile voastre și asta reprezintă chiar un blocaj. Încercați să nu vă iluzionați, încercați să vă ascultați intuiția, că asta este foarte important și mai mult decât atât încercați să nu vă faceți în minte un anumit tipar. Pentru că, repet, această persoană este foarte aproape de voi. Dacă nu a apărut deja, o să apară. Dar așa cum am spus, depinde de voi dacă îl veți primi sau dacă o veți primi cu brațele deschise. Pentru că în unele cazuri poate fi ușor diferit sau diferită față de tiparul pe care voi îl aveți. Dragilor, aceasta a fost citirea voastră. O să vă spun și zodiile pe care le văd, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură. În primul rând, zodia Rac, zodii de apă foarte intens, Rac, Scorpion, Pești. Mai văd aici zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire, dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi dacă apare cineva, dacă e prin preajmă, cum anume ați putea să cunoașteți. Și pentru voi a ieșit o carte de suflet pereche, dar e mult mai puternică. Aici e vorba de o atracție foarte puternică din punct de vedere erotic. Ori aveți deja pe cineva, ori urmează foarte, foarte rapid să apară. În unele cazuri, poate aveți ocazia aici să vă băgați într-o relație de trio sau poate ați fost băgați în așa ceva. Unii văd că ați fost înșelați, ați fost mințiți sau poate încă vă simțiți așa și sunteți dispuși să mergeți către un nou început. Acum, pe voi nu vă văd foarte hotărâți, da, ce anume vreți. Parcă vreți să simțiți iubirea, dar parcă vreți să conversați, dar parcă aveți nevoie de cineva care să vă stimuleze, cineva care să vă provoace mereu. Ia să vedem. Cineva e pe drum. Cineva e pe drum spre voi. Cineva face drum. Ia uitați aici. Veți cunoaște această persoană foarte rapid, mult mai rapid decât cei de la numărul 1. În schimb, parcă mergeți undeva să rezolvați o problemă și acolo parcă dați nas în nas cu această persoană. Să știți că este o persoană foarte impunătoare, poate fi șef la locul de muncă, poate fi o persoană care face multe drumuri și care are anumite probleme, are anumite dependențe în unele cazuri. O persoană care îi place foarte mult să dețină controlul. Acum, dacă sunteți voi, ar fi bine să lăsați puțin garda jos. Și ceva ce nu vă place, ceva ce... Ia uitați. În unele cazuri văd aici că, nu știu, ori cunoașteți pe cineva, dar această persoană are niște probleme cu o femeie sau cu o familie și trebuie să lase ceva în urmă. Da? Pentru bărbați poate apărea o nouă persoană, dar momentan trebuie să vă faceți curat în viață, pentru că vouă încă vă este gândul la cineva,
încă n-ați scos pe cineva din inimă în totalitate, din viața voastră și atunci e momentul să faceți curățenie. În momentul în care scoateți din viață această persoană, în momentul în care poate rezolvați anumite probleme în familie, atunci să știți că apare această femeie. Pentru doamne și domnișoare, aici poate e cazul să fiți foarte deschise către această persoană atunci când apare. Iarăși o tendință aici de a vă uita spre trecut. De ce oare? Dragilor, voi aici cunoașteți o persoană foarte sigură pe ea, care știe foarte bine ce vrea, dar aveți mare atenție pentru că aveți ocazie să vă băgați într-un trio amoros. Sau să intrați în contact cu o persoană care are o foarte mare experiență de viață. Poate fi o persoană mai în vârstă pe care o puteți cunoaște. Puteți avea niște neînțelegeri la început, prima dată vă cunoașteți, vă atrageți, apoi să știți că aveți o perioadă de pauză în unele cazuri, care poate fi mai lungă sau poate avea legătură cu faptul că veți fi la distanță. Da? Apoi vă văd ușor temători, pentru că va fi nevoie ori să lăsați locul de muncă în urmă, ori să lăsați ceva ce pentru voi a contat cândva, da, foarte mult. Și acest aspect vă cam neliniștește, adică nu sunteți voi de acord. Însă, în final, văd că o să aveți absolut tot ce vă trebuie, adică o să reușiți să vă ridicați la nivelul acestei persoane, pentru că este o persoană care se află la un nivel foarte mare, foarte, foarte mare. Voi trebuie să abandonați ceva sau să începeți, mai bine spus, să vă și iubiți pe voi puțin, pentru că aici văd o puțină lipsă de iubire față de voi. Ia uitați, un as de cupe, o nouă iubire pentru voi. Sau în această relație în care sunteți, că v-am spus că e valabil și pentru cei care sunteți într-o relație, poate fi un moment în care apare o noutate, da? În cadrul unei petreceri, a unui eveniment important. Apare o pasiune mai mare, o veste de pace, iarăși, în unele cazuri. Și asta mi se pare foarte, foarte interesant aici pentru voi. Dragii mei, să vedem zodiile implicate. Aici aveți zodia Gemeni, foarte puternic, Taur, Balanță, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, iarăși se accentuează, zodii de apă, foarte puternic, Rac, Scorpion, Pești și zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec. Foarte interesant, dragii mei. Parcă această persoană apare într-o perioadă în care sunteți foarte aglomerați, sunteți mereu pe drumuri, aveți de rezolvat tot felul de situații care nu vă plac, sunteți scoși din zona de confort și atunci apare această persoană, ca să spun așa. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să lăsați un comentariu, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și să împărtășiți aceste videoclipuri persoanele dragi vouă, că poate au și ele nevoie de ghidarea cărților de tarot. Vă mulțumesc frumos și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem pentru voi dacă apare o nouă persoană. Și ce ar trebui să faceți ca să-l cunoașteți sau să o cunoașteți. Ceva trebuie să faceți. Aveți un blocaj pe undeva. Bun, a început citirea. Sunteți o persoană extrem de sensibilă. Pentru domni, parcă deja a și apărut această persoană sau este în viața voastră. Văd un nou început cu multă sensibilitate. Pentru voi o să fie o iubire magică, o iubire specială, în care emoțiile vor conta foarte, foarte mult. Printr-o femeie, iarăși, ați putea cunoaște o nouă persoană.
Dar în alte cazuri, dacă dați dovadă de blândețe, de iubire, de calmitate, o să atrageți fără să vă dați seama o nouă persoană care este ca o șansă trimisă de Dumnezeu. Ia uitați, cartea familie, iar aici foarte rapid se ajunge la întemeierea unei familii, foarte rapid vă mutați împreună cu această persoană, o prezentați familiei, deci ceva se întâmplă în acest sens. Văd multe călătorii pe care le veți face împreună. Și ia uitați, o nouă șansă. E ca și cum voi mergeți din etapă în etapă. Puteți să vă mutați împreună într-un loc nou, într-o țară nouă. Unii puteți întemeia împreună o afacere. Vă puteți concentra pe un loc de muncă împreună cu această persoană. Wow, și aici văd un copil pe care îl puteți avea, adică voi avansați foarte rapid, nu stați mult la discuții. Este o persoană care a suferit mult în trecut și care acum vă consideră ca un dar, ca un cadou din partea divinității. Cineva care muncește mult, care muncește, nu știu, ori de acasă, ori muncește împreună cu familia, cu un grup de oameni. Persoană care știe să construiască, știu eu, case sau știe să repare în general. Ia uitați, și cu asul de bâte. Dragilor, pentru voi sigur apare cineva nou sau dacă sunteți într-o relație, cu siguranță aici lucrurile evoluează foarte rapid, mai rapid decât vă așteptați și mergeți într-o nouă etapă. O relație cu multă pasiune mai văd aici. Simt că această persoană vă cunoaște, vă ia dintr-un loc și vă duce altundeva și vă schimbă viața la 180 de grade. Veți sta foarte mult timp împreună cu această persoană. Văd multă sensibilitate, multă iubire între voi, blândețe, dar în același timp se vede și multă pasiune, se vede și multă dorință. În multe cazuri să știți că o să stați mai mult timp împreună cu această persoană, deci nu este ceva de azi pe mâine. Va fi o relație foarte stabilă, foarte serioasă. În momentul de față văd că sunteți puțin stresați pe o situație care nu vă place, nu vă convine, dragii mei. Dar este tocmai pentru faptul că vă faceți niște iluzii sau vă lăsați așa conduși de familie, vă lăsați conduși de persoanele care nu au intenții bune față de voi. Încercați să vă folosiți într-un mod constructiv de această sensibilitate pe care dumneavoastră o aveți. Deci că unii nu faceți acest lucru, da? Această persoană vă poate ajuta să avansați la locul de muncă, să creșteți. Ia uitați, dar voi vă mutați ori cu această persoană, ori plecați dintr-un loc în care erați blocați. Această persoană vine și vă deblochează dintr-o situație. Foarte interesant. Parcă atrageți această persoană cu minte. Dragii mei, să vedem zodiile implicate. Avem zodia Leu, foarte puternic, zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Zodii de foc văd, dar mai puțin, Leu, Săgetător, Berbec. Foarte interesant, dragii mei. Pentru unii să știți că într-o călătorie sau într-o vacanță, ceva de genul, ați putea să cunoașteți această persoană sau într-o astfel de perioadă din viața voastră. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Și vă mulțumesc frumos încă o dată, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată.
Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, pentru faptul că îmi apreciați videoclipurile, pentru faptul că distribuiți aceste materiale persoanelor apropiate vouă. Vă mulțumesc frumos și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și vă transmit multe gânduri bune.